Du-te și dă-l jos. Așa. Nu retușa, am zis, decât îl duci. Băi, dar nu mă stricați. Nu închide ochii. Mama, dar ce mișto e asta. O poză de aici, din partea asta, vă rog, de acolo. Și după aia faci retuși, da? Ca să poți să gheară de aici. Stop, foarte bine. Mergeți la locurile voastre, dă-te jos de pe masă. Așa. E foarte bine să completează. Te-am filmat cum fumezi. De vorbă ore și ore și deci practic nu e problema cu ei, știi? Ei au de povestit 24 din 24. Stăm la jumătatea scărilor feriți de radiații. Suntem rași în cap, cârnații ne cred nații. El Hitler! Neamsule, ce faci? Bulă. Merge. Acțiune. Groază. Frică. Cu mișcări mai largi, te rog. Și mâna stângă pe corzi mai mult. Și joc mai mult aici? Da. Hai, bagă! Tu stai pregătit. Mai merg? Am exagerat? Strâmbă-te! Cântă, trăiește, strâmbă-te! Încruntă-te, uită-te urât! Uită-te urât, nu ți se văd ochii! Asta e... Stai, concentrat. Gata, ai râs acum. Acum poți să stai serios. Acum ajută-o. Și pe urmă stai încruntată, înțelegi? Acum ajută! De fapt, 1-0. Acțiune. Băiadițule, nu cu capul în jos, mă, uită-te în camera asta, te rog eu. Băi, Cristi, ai mișcat lumina, frate, s-a pus așa. Băi, te uiți acolo, tu nu te uiți la mine, ce fac eu. Cal, că știi cât se muncește, știi, nu? Bănuiesc. Asta e viața. Oricum, din partea mea, cazul e rezolvat. Dacă a murit, de la cap, las-o. Certitudinea e că în pofida... Stop! De la mine. Nimeni nu știe ce s-a întâmplat acolo. Așa vrei tu? Nu, așa jur. Nimeni nu știe ce s-a întâmplat acolo. Certitudinea e că în pofida futu-ți gura, mati. Nu, dă-o pe cealaltă, că sigur va merge. Auzi? Hello? Pui, băi. Uite, acolo e primul. E bine? E foarte bine. Ok. Sandra, ești cel mai tare. Operator în viață. Regizor, pardon. Să fumează aici, nu îi facem fum și Da, nu se imagine. fac și alte lucruri. Păi, ești un sadic. Eu am 2 brichete, știi? Haideți, doamnă, pupați-mă pe cur. Hai să te dau. Dar nu marde, nu? Stai să spun. Imagini care vor fi difuzate la OTV. La OTV. Stai. Păi ce, nu e bine? Ha? Nu e bine? Vai, ce bine. Vai, extraordinar de bine. OTV-ul. Mama, nu te grăbi. Ia ușor. Și apare și Rodica aici. Absolut. Arde? Toată lumea apare aici. Asta e o scenă finală? Da. Nici nu vă închipuiți ce contur aveți acum, doamnă. Ce contur? Arde, încă n-a lasă E pentru că e lumina în spate. Și se vede aura, hă? Ia, mă prinde Cristi. Aici merge? Da. Ce faci? Nu așa se face. El. E suficient? Acolo doar un bebeluș. Nu e, doamnă, că doarme zgribulit.
Da, mă, nu-i bun loc pentru. Tu și Marmin Moro. Nu-i bine asta. Hai, ce frumos să tu ești bine. Ce autentică, chestie nemaipomenit. A apărut popa cu dracul. Băi, cu țigările astea nu o să putem să dăm imaginile astea niciunde. Nu se dau pe televiziune. Wow, uite-te, Cristi, ce bine e. Deci o problemă unei camere am rezolvat. Puțin. Ciocanul ăla trebuie să plece din cadru, oricum ar fi. Ăla pleacă din cadru. Toate-mă și bățul ăla de sus. Lasă bățul ăla. Auzi? Unde am pus aia verde? Mătănile, te rog. Unde am pus aia verde? Nu știu, ai lăsat-o. Am pătura cu careva. Păi aia verde, unde îl? Ce, Rodicuța? Deranjează mirosul? Treia aia în praf. Stau foarte mult praf. Praf în ochi. Nu. Așa e mai bine. Îți va de rabinul. Nu mai departe. Dar ține acolo numai în dreptul parc. Îl facem în două. Dacă apare așa în oraș, dar Care ești? știi ce o să zică ăia? Că a venit circul în oraș. De ce ai venit la mine? Poate faci tu ceva. Ea moare. Hai, Sebi. Poate faci tu ceva. Ea moare. Reptici, pula mea, ziceți-le că nu le știi. Știi că durerea duce la durere? Știu. Pe partea asta te văd. Băgă-mi pula când... Prea? Ai dat-o cu Celia de tot. Parcă ne-am tot mutat încolo. Corina, te pup, mai văzut. Hai că nu s-a spart chelia. Lovește. Stați și voi o secundă după acțiune. Putem să montăm și noi. Forțat, încă o dată. Da. Atenție. Știi că durerea naște durere? Tot așa, ca Hai să-mi bag pula, mai scos de mână. Deci o acțiune în momentul în care nu trece o mașină, surdule. Ajați-vă pe alb. Monica. Mărește-mă panorama. Te rog, mă sperii. Nu-mi piedic. Să-mi bag pula în băta. Acțiune. 1 la 1, nu-i așa? Băgăm și pula în el. Plutesc pe șuvoiul ce-mi curge prin vine. Simt că mă nec și că trag după mine. Speranța într-o viață mai bună cu tine, cu tine. Cu tine. Vino aproape lângă sufletul meu. Vino să spun în orice clipă mereu. Te iubesc, te iubesc, te iubesc. Eu mâna ți-o prind, ți-o sărut cu ardoare. În genunchi eu îți cad când tu stai în picioare. Și-ți implor dragostea, dragostea, dragostea. Vă salut, să trăiți!